Am creat cadoul perfect pentru a ne răsfăța doamnele. Și nu numai. Salut! Sunt Adrian Tiron, șef de cadouri la Gourmet Gift. Cu toții știm că doamnele trebuie răsfățate câte puțin în fiecare zi, iar de Crăciun un pic mai mult. Bliss Gift este cadoul perfect, creat special pentru a ne răsfăța colegele, clientele și colaboratoarele noastre de sărbători. Conține o sticlă de Prosecco Castel Borgo, mișto, sec, și o sticlă de vin roșu Cabernet Sauvignon. Nu de alta, dar ar trebui să intrăm în atmosferă. Apoi avem panetone cu stafide și coaje de portocală, biscuiți Alice Bakery, praline, trufe, ciocolată de multe feluri. Chiar un răsfăț pentru simțuri. Și să știți că nu prea dăm greș cu răsfățul. Nu degeaba, 85% dintre clienții noștri din ultimii 5 ani aleg să rămână alături de noi. Bliss Gift și multe alte cadouri de afaceri sunt doar pe gourmetgift.ro. Să curgă cu cadouri!